L-ați văzut în ultimul timp pe Putin cum cere creșterea producției de drone? Țării cât mai multe drone la hectar. Tovarăși! Pe Prigojin cum se agită pentru mai multe proiectile? Ați rămas fără combustibil în Crimea, băieți? De ce credeți că sunt atât de disperați? Păi, ia să vedem ce se întâmplă pe front. Ziua 430 a războiului, rușii vor și ei drone. Înainte de a dezlănțui ofensiva, ucrainenii lovesc în spatele liniilor nimicind centre logistice, unități și puncte esențiale rusești. Forțele ucrainene au atacat o instalație de depozitare a petrolului din Sevastopol cu un val de drone Mugin 5 pe 29 aprilie. Imaginile postate pe 29 aprilie arată un incendiu mare la o instalație de depozitare a petrolului din Golful Cozacea pe 29 aprilie. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, guvernatorul de ocupație al Sevastopolului a declarat pe 29 aprilie că o dronă ucraineană a lovit un rezervor de petrol în apropierea Golfului Cozacea și a provocat un incendiu de peste 1000 de metri pătrați în tindere. Un important blogger rus din Sevastopol a raportat că 2 drone ucrainene au distrus 4 rezervoare de combustibil. Un alt blogger militar rus a raportat că cel puțin 10 drone ucrainene Mugin 5 au condus atacul de la aerodromul Școlni din Odessa și că o combinație de război electronic, arme de calibru mic și sisteme de apărare antiaeriană Pantsir S-1 a doborât majoritatea dronelor. Majoritatea, dar nu și pe astea două. Șeful de ocupație din Crimea, Sergei Aksinov, a declarat că atacul nu a avut ca rezultat victime. Un oficial al serviciilor secrete ucrainene a susținut că atacul a distrus 10 rezervoare de petrol cu o capacitate totală de 40.000 de tone de combustibil și că combustibilul distrus a fost destinat utilizării flotei Mării Negre. Acest oficial a insinuat de asemenea că atacul a fost o răzbunare pentru atacul rusesc cu rachete împotriva lui uman pe 28 aprilie. Unii bloggeri au susținut că acest atac evidențiază eficiența utilizării dronelor ieftine pentru atacuri prin roiuri și subliniază necesitatea ca forțele ruse să acopere spațiul aerian din Crimea cu mai multe sisteme de apărare aeriană. Colac peste pupăză, forțele ucrainene continuă să vizeze zonele din spatele liniilor rusești din regiunea Luhansk. Surse au susținut că forțele ucrainene au lovit Brianka cu 4 rachete HIMARS pe 29 aprilie. Forțele ucrainene continuă să țintească mijloacele militare rusești în zonele din spate și în sudul Ucrainei. O sursă rusă a susținut pe 29 aprilie că forțele ucrainene au efectuat o lovitură HIMARS împotriva postului de comandă al Diviziei 19 de pușcași motorizați ruși, adică Armata 58 de arme combinate din districtul militar de sud, la 20 de kilometri de linia frontului, iar imaginile localizate arată urmările unei lovituri HIMARS lângă Tavia, regiunea Zaporizhie, 14 km nord-vest de Tokmak și 20 de km de linia frontului actuală. Pentru ca cocktailul să fie perfect, Prigojin se tânguie că a rămas fără Wagner și fără muniție. Acesta amenință că va retrage forțele Wagner din Bahmut dacă comandamentul militar rus nu reușește să ofere mai multe muniții mercenarilor Wagner. Prigojin a declarat într-un interviu cu un blogger militar afiliat la Kremlin pe 29 aprilie că mercenarii Wagner vor continua să lupte în Bahmut, dar vor trebui să se retragă într-o manieră organizată sau să rămână și să moară, dacă situația nu se îmbunătățește imediat, bineînțeles. Prigojin a declarat că Wagner are nevoie de aproximativ 80.000 de obuze pe zi. Prigojin a adăugat că Wagner primește doar 800 din cele 4.000 de obuze pe zi pe care le solicită în prezent. Acesta a susținut că Wagner și comandamentul adjunct al forțelor ruse din Ucraina, generalul de armată Sergei Surovikin, au elaborat un plan de măcinare a forțelor ucrainene din Bahmut, care a privat Ucraina de inițiativa sa pe câmpul de luptă. Mențiunea lui Prigojin despre Surovikin este probabil o încercare de a se afilia public cu Surovikin, deoarece favoarea președintelui rus Vladimir Putin se îndepărtează de rețeaua șefului general al armatei Rusei, generalul Valeri Gerasimov.
Prigojin încearcă probabil să recâștige accesul la mai multe muniții, deoarece Putin schimbă din nou conducerea militară rusă într-un mod în care îl poate favoriza pe Prigojin. Amenințarea lui Prigojin de a se retrage din Bahmut poate indica de asemenea că Prigojin se teme că pozițiile rusești din spatele Bahmutului sunt vulnerabile la contraatacurile ucrainene. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.